Bună din nou! Astăzi vom vorbi despre configurarea conexiunii PPPoE pe Windows 8. Deci, deschidem Internet Explorer, cel mai simplu traseu pentru crearea conexiunii. Intrăm la setări, la Internet Option, la Connection, la Setup. Alegem Broadband, deci PPPoE. Introducem username-ul dat de provider, providerul fiind firma furnizoare de servicii internet. Introducem parola, difăm să memoreze. Aici la nume putem pune ce vrea. Punem internet ca să nu fie specific unui provider. În mod intenționat am deconectat placa de rețea pentru ca această conexiune să nu se creeze. Dacă, de exemplu, am schimbat Windows-ul și nu avem instalat driverul de la placa de rețea, noi va trebui tot timpul să creăm altă conexiune de câte ori încercăm să ne conectăm la internet. Înțelegeți? Și atunci avem posibilitatea de a setup connection anyway. Vedeți? Și atunci această conexiune se creează. Și pe urmă vedem care e problema cu eroarea 651. Într-un tutorial următor o să povestim și despre această eroare. Deocamdată, clar, e de la faptul că am deconectat placa de rețea. Deci dăm Setup Connection Anyway. Așa. Conexiunea este creată și gata de utilizare. Așa, dăm Cancel. Bun, dăm OK. Acum, bun, verificăm. Vedeți, conexiunea e creată, de aici se vede că lipsește placa de rețea. Să activăm placa de rețea, Open Network and Sharing Center, Change Adapter Setting, Ethernet, dăm click dreapta și dăm Enable. Deci asta e ca să activăm placa de rețea. Bun, acum dăm încă o conectare, vedem a apărut Network 2 care este placa de rețea, dăm pe internet, dăm conectare, opac, s-a conectat. Mai departe, verificăm dacă funcționează site-urile. S-a deschis Google-ul, căutăm orice cuvinte dai să caute, Google-ul găsește ceva despre ele. Bun, vă aștept cu sugestii de tutoriale pe canalul meu. Vom vorbi despre erorile de Windows 7 într-un tutorial următor, când voi avea mai mult timp.